Ia mă, merge videoclipul, se aude? Da, bun, se aude. Salutare și bine v-am găsit la al doilea video al meu de pe canal. Astăzi o să facem și celelalte două măpi. Hai să începem. Nu-mi place mapa asta deloc, dar aia e. Măcar melodia e faină, rău. Ok, e un început foarte prost. Bun. Ce naiba mor? Bun. Ok, e bine. Eu nu mai țin minte mapa, că m-am obișnuit cu celelalte cărți. Dar... Mamă, da, ce faină e melodia! Da. Bun. Eu am sărit! Ok. Nu știu cum o să completez eu două hărți într-un video, dar e că o să... Bă, da. Bun, am ajuns la zonă. Uleu, ok. Ok, e bine. Fai melodia. Hai mă, că termin. Așa. Deci dacă mor aici, vă anunț, o să dau un rage quit de... Bun. Yeah, boy. Hai, bă, deci nu... Hai, bă, că vreau să trec. Hai să mergem cu a doua mapă până nu nebunesc aici. Bă, eu nu știu ce am de mor! Bă, da, hai, bă! Așa, hai că merge, bine. Hai că e ușor. Hai că e ușor. E că pot să termin. Bun, aici așa. E foarte bine. Acum nu știu ce se va întâmpla, că am uitat. Place tranziția asta. Numai că nu-mi place că mor în continuu. Ultima încercare, dacă nu mi iese... Ok, ultima încercare, dacă nu mi iese acum, dau bătut. Sunt atât de slab. Bun, am ajuns din nou unde eram. Dar nu mai știu ce urma. Nu de parcă nu știu să fac. Nu știu să fac, numai că nu astăzi. Episodul ăsta m-a făcut de rușine, dar... O să mai încerc și în episodul următoare. Și în episodul următoare o să fie mai lungi. Ok, deci obligatoriu în episodul următor o să termin astea două hărți. Bine, poate măcar una.
Da. Eu am fost gamer, bă.